Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Bine ați venit pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, puteți completa această lectură cu vizionarea celorlalte zodii din acest set nou de lecturi. Celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna, Venus, da? Sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu zodia Leu. Desigur, nu uitați, voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, voi vă decideți viitorul în urma deciziilor, alegerilor pe care voi le faceți. Este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu zodia Leu. Și haideți să începem această lectură și să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin pentru voi în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură, în funcție de ce simțiți, de ce vă doriți sau de ce gândiți. Să vedem. Ca și numere importante avem 20, 48, 19, 2, 12, 3 și 10 sau 1. Referitor la mesajele acestor cărți, se pare că trebuie să fiți un pic, îmi cer scuze pentru dacă se aude, sper să nu se audă. Am vecinii care vorbesc foarte tare și de multe ori sar numărul de decibeli normali a unei conversații. Dacă se aude pe fundal, îmi cer eu scuze. Deci, dragilor, voi sunteți într-o fază în care ați avut, nu știu, niște dorințe, un plan, un proiect la care ați visat, pe care deja parcă l-ați vizualizat. Și deja se pregătesc, cum să spun eu, ca acest plan, acest proiect, într-un fel sau altul, să înceapă să se și realizeze. Dar pentru asta va fi nevoie să fiți destul de flexibili, să vă adaptați destul de bine la noi schimbări, la noi situații, tocmai pentru că ori deja trecem de la teorie la practică, da? Începe să prind așa contur acest plan, această idee, ceea ce voi ați fi vrut să se întâmple, ori pur și simplu ceva vă scoate din starea asta de visare, ceva vă scoate din starea asta de beatitudine, poate o stare așa mai visătoare pe care o aveți, vă scoate o situație în care, așa cum am mai spus, este nevoie să fiți mult mai flexibili, este nevoie să vă adaptați la noi situații sau la noi schimbări care apar în viața voastră. Haideți să mergem mai departe și să vedem ce ne spune și tarotul. Ce energii, mesaje, sfaturi vin pentru dragii mei din Leu sau cu legături puternice cu această zodie în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, în funcție de ce simțiți, de ce vă doriți și de ce gândiți. Să vedem. Bun. Interesant, chiar interesant. Ho, ho, ho.
Da. Haideți să vedem, să începem cu începutul. Situația actuală sau cam care este energia ta. Energia ta este o energie hotărâtă. Nu știu care are legătură cu zodia Rac sau voi aveți, pentru cei care aveți poate un ascendent în Rac. Dar este o energie survenită în urma poate a unei vești foarte rapid pe care ați primit-o sau a unei mutări, a unei călătorii, a unei mutări, ceva care s-a schimbat, ceva care a necesitat un pic atenția voastră un pic mai mărită. Ideea care este că voi sunteți foarte hotărâți, să faceți ceva, să întreprindeți o acțiune, să realizați ceva. Există o tendință oarecum de a urgenta un pic lucrurile legate, mare atenție, posibil chiar și de ori de achiziționarea vreunei mașini, autoturism, ceva, un mijloc de transport, asta așa, nu pentru toată lumea, pentru cei care se regăsesc și cumva tindeți să urgentați un pic lucrurile. Ce vă poate bloca, în schimb, faptul că trebuie să renunțați la ceva. Ca acest lucru cumva să se dea, ori trebuie să renunțați la ceva, ori pur și simplu e ca și cum ceva nu-ți convine. E o decepție, pentru că tu nu ai obținut ce doreai poate atunci, când era momentul, când era cazul. Ce te poate împiedica? Sau poate, mare atenție, te poate chiar și ajuta, pentru că această a doua carte peste energia actuală poate reprezenta ce este contra ta sau ce chiar te poate ajuta. Ideea de a lăsa ce nu funcționează în urmă. Da, poate să fie chiar de ajutor. Să abandonezi ceva care tu știi că nu-ți mai folosește. Și asta să te ajute în îndeplinirea țelului tău. Să renunți pur și simplu la ce nu dă rezultate. Mergem mai departe. Prezentul vine cu nas de cupe, vine cu șanse, vine cu mesaje pozitive, mai ales pe partea asta a relației în mod special și a vieții sentimentale în general. Este vorba despre pentru unii de un reînceput, o reînnoire, iar pentru alții e vorba chiar de un nou început. Nu știu, că vin noi șanse, de vreo avansare, de vreun nou job, că vin un câștig de bănuți, da? Că vine, uite, o îmbunătățire pe partea relației, o reînnoire de sentimente, sau pur și simplu apare o nouă relație intensă în viața voastră sentimentală, mai ales pentru cei singuri. Asta ar fi prezentul actual. Mergem mai departe. Haideți să vedem, de fapt, ca să putem înțelege, nu? Prezentul și un pic din viitor, trebuie să știm, de fapt, ce s-a întâmplat în trecut. În trecutul îndepărtat avem un 3 de bâte. Un 3 de bâte care ne vorbește de o situație în care nu știu, ori că ai vrut să obții ceva în urma unui studiu sau în urma unei călătorii, ori că ai vrut tu să deții controlul unei situații legată de muncă sau legată de familie, sau pur și simplu ai depus un efort destul de mare pentru a îmbunătăți o anumită situație care era de importanță maximă pentru voi. Da? Planul îl puteți alege voi. Pe ce plan s-a desfășurat toată această luptă, tot acest exercițiu de forță pe care voi l-ați făcut. Acum, trecutul recent a venit cu o schimbare. O schimbare necesară, eu aș spune destul de pozitivă, care poate că a adus o reconciliere, poate că a adus poate o reconciliere cu tine însuți, nu neapărat cu altcineva.
poate să fie și cu altcineva și chiar și cu tine însuți. Să te ierți tu pe tine sau să ierți tu atât pe tine cât și pe alții care ți-au greșit. Poate că a venit această schimbare, a adus șansa de a reuși într-o anumită problemă, poate legală, într-o anumită problemă de justiție sau pur și simplu ai avut o lecție foarte importantă de învățat într-un trecut apropiat, da? În trecutul recent ai avut o lecție din care tu ai avut ceva important de învățat. Eu aș mai spune că alții poate au dobândit, nu știu, această schimbare a venit la pachet cu contracte, poate cu moșteniri, cu, cum să spun eu, cu acea idee de a nu judeca pe alții după simpla lor apariție, da? De a nu avea prejudecăți, de a face ceea ce este corect și de a face ceea ce este drept. În schimb, haideți să vedem acum. Viitorul apropiat. Viitorul apropiat vine cu, aici văd, cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate vă spune ceva sau poate voi aveți planete sau un ascendent în aceste zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Cert este că viitorul apropiat vine cu forță. Vine cu forță, vine cu nerăbdare, vine cu o gândire, cum să spun, hotărâtă, fără să dai un pas înapoi. Singurul lucru care vi se cere, responsabilitate. Responsabilitate și totuși un pic totuși de echilibru. Nu vă grăbiți, faceți-vă un plan bine stabilit, nu acționați haotic și încercați ca toate acțiunile voastre, indiferent pe ce plan al vieții vorbim, că e financiar, că e profesional, că e sentimental, trebuie să fie făcut cu chibzuință, să fie rațional. Da? Nu vă lăsați tentați să acționați haotic, pentru că atunci lucrurile se pot agrava. Mergem mai departe, haideți să vedem ce ați învățat voi sau ce puteți să învățați sau ce ați învățat deja sau cum te vezi tu în următoarea perioadă. Și avem un 7 de monede. Păi, voi, dragilor, voi vă vedeți în situația în care veți spune: nu mai îmi place să pierd timpul. Nu mai îmi place să pierd timpul în acele lucruri în care voi nu vedeți rezultate. Veți fi mult mai atenți unde trebuie să investiți, de exemplu, sau ce merge și ce nu. Da? Sau pur și simplu știți că dacă ați investit în ceva anume și ați luat în calcul acest echilibru, să vezi, domne, ce șanse am de câștig și ce șanse am să nu câștig. După ce ați făcut această balanță, știi că vor veni și rezultatele pozitive, chiar dacă nu imediat, cumva aveți așa o încredere că lucrurile într-un fel sau altul se vor mișca și că în felul ăsta ce e rău, da, se va termina. Sunteți așa mai puternici, mai încrezători. Cred că asta este de fapt ideea de bază cu ce ați putea să învățați. Mergem mai departe și haideți să vedem ce teamă aveți sau ce influențe sunt. Teama voastră, dragilor, e posibil să fie legată de această perioadă de tranziție, care știți că nu va fi una foarte ușoară, și de faptul că va trebui să lăsați în urmă anumite lucruri. Știți, sunteți conștienți că schimbarea vine la pachet cu un timp de acomodare, vine la pachet poate cu o mică tristețe de a te separa de cineva și că, de asemenea, această tranziție poate veni la pachet și cu toate acele lucruri care nu ți-au ieșit sau toate acele probleme care trebuie să le iei cu tine pentru a le găsi una câte una rezolvarea. Gândurile tale
preocupările tale, iar asta îți dă un oarece teamă. Asta oarece frică poate de, sau o influență destul de un pic nefastă. Ești conștient că trebuie să renunți la ceva, ești conștient poate că trebuie să pleci într-o călătorie și tot teama asta de necunoscut și de ideea că domne, bun, și eu las în urmă, dar trebuie să mă adaptez din nou, trebuie să e totul din nou, o iau de la capăt, sau pur și simplu, cum am mai spus, o tristețe de separare de cineva, de un loc, de o persoană, de o relație. Din păcate, vine la pachet. E o tranziție care nu prea ai cum să o îmblânzești decât cu... E foarte interesant, se repetă 6-le. Se repetă 6-le care mie îmi vorbește foarte mult de o armonie. Dragilor, această perioadă de tranziție, această perioadă dură care urmează, este necesară. Este necesară pentru că până nu distrugi tot ceea ce este nociv, tot ceea ce este rău, până nu alungi tot ceea ce este nefolositor, e foarte greu să construiești ceva nou. Și 6-le îmi vorbește de acest echilibru. Că e vorba de comunicare, că e vorba de o vindecare, că e vorba de partea asta financiară, de partea spirituală. La ceva trebuie să renunți, la ceva ce nu dă rezultate, la ceva ce îți face rău, trebuie renunțat pentru a face loc noului și în felul ăsta a dobândi acea armonie și acel echilibru de care aveți nevoie. Așa cum spuneam, care ar fi soluția, care ar fi sfatul, ca să zic așa, al cărților vis-a-vis de toată această lectură, este acest 6 de cupe. Un 6 de cupe care îmi vorbește de trecut, de oameni, de locuri din trecutul tău. Și nu mă refer din trecutul apropiat, mă refer din trecutul îndepărtat sau foarte îndepărtat. Se pare că există șansa poate de a soluționa anumite lucruri prin reconectarea cu cineva din trecutul îndepărtat sau prin reîntoarcerea la anumite locuri care pentru voi au avut o importanță, sau putem pur și simplu să vorbim de a te folosi de creativitatea pe care o ai, în felul ăsta să te ajuți tu pe tine, poate să-ți găsești ceva de muncă sau să te ajute o anumită energie din trecutul tău în rezolvarea unei probleme actuale. Cumva se pare că soluția oarecum ține de trecutul îndepărtat. Dar în același timp, dacă vorbim pe plan sentimental, din contră, avem ca și soluție, nu rămâne blocat în trecut și încearcă să te reorientezi către viitor. Da? Pentru că poate apărea atât pentru cei în pereche cât și pentru cei singurei, poate apărea cineva din trecutul vostru care să vă cam dea lucrurile peste cap. Deci pe partea asta sentimentală eu aș spune că e cu două tăișuri. Concluzia acestei lecturi este turnul, dragilor. Schimbări foarte bruște, schimbări care vă vor zgudui din temelie, schimbări care își vor lăsa amprenta într-un mod destul de dur, aș spune. Tocmai de aceea ți se cere flexibilitate și să te pregătești, pentru că în această următoare perioadă, de când voi urmăriți această lectură, vor veni schimbări bruște, schimbări la 180 de grade care vă vor da un pic lumea peste cap. Ele nu vin, cum să spunem, nu le percepeți ca pe
până aici mi-a fost și de aici Dumnezeu cu mila. Nu, ele vin tocmai pentru că există anumite aspecte din viața voastră care nu au o bază solidă, care nu merg în direcția care trebuie și e ca o zguduire așa pe care ți-o trimite Universul, ți-o trimite divinitatea de a te trezi. Aici nu e bine. Poate să fie vorba despre orice, nu știu. Vă dau un exemplu. Dacă unii, de exemplu, exagerați cu fumatul sau exagerați cu faptul că sunteți prea permisivi, să zicem, vis-a-vis de o anumită persoană sau orice nu faceți bun sau se duce într-o direcție greșită, apare acest turn. Apare turnul care zice, domne, trebuie să-i fac ceva, că uite, nu se lasă nici de una, nici de alta, sau uite, închide prea multe, nu e în regulă, sau o relație care e șubredă, care nu are o bază solidă. Și atunci apare acest turn care te trezește. E ca un duș rece care vine într-adevăr cu intensitate, aparent e perceput negativ, dar pe termen lung se va dovedi a fi pozitiv pentru că te va obliga, vrei nu vrei, să faci poate anumite schimbări în viața ta, să faci anumite lucruri pe care ai fi putut poate să le faci și înainte, dar uite că ce să vezi, era bine și așa. Așa că nu trebuie să vă sperie acest turn. Nu trebuie să vă sperie, într-adevăr trebuie un pic mai multă flexibilitate și un pic de adaptabilitate la noile situații care vin către voi. Acum, revenind la aceste cărți de tarot, care se numesc tarotul chakrelor, trebuie să vă spun că la voi, dragilor, predomină într-o manieră foarte, foarte mare, foarte multă energie, chakra rădăcina, care ne vorbește de acea energie vitală, de acea energie internă, da? Și de tot ceea ce susține viața, ceea ce susțin lucrurile sănătoase care vin în viața voastră. De asemenea, ce mai văd eu aici predominant, cred că singurul lucru, de fapt, mai bine vi le spun ce am, pentru că ce nu am, văd că nu le am. Dragilor, avem creativitate, avem pasiune, avem sexualitate, avem chimie, da? Dacă vorbim de partea asta sentimentală. Avem de asemenea și asta cu chakra sacrală, da? Avem de asemenea putere personală, autoestimă, foarte bună, da? Chakra plexului solar care oarecum vă și reprezintă, da? Avem aceste lucruri. Avem de asemenea o comunicare. Cu comunicarea stați un pic mai prost, trebuie să vă spun acest lucru, n-am cum. Cu comunicarea stați un picuț mai prost, nu știu, nu reușiți voi să comunicați, să folosiți acele expresii verbale care să arate efectiv ceea ce vă doriți voi să spuneți, să zicem că, sau poate sunteți mai taciturni așa în perioada asta. De asemenea, avem chakra coroanei, care ne vorbește de spiritualitate, de credință, de iluminare și de conexiunea cu divinitatea și cu universul în această perioadă. Iar este destul de bine aspectată și mai avem și chakra al celui de-al treilea ochi, cel dintre sprâncene, da? Care ne vorbește de verbul a ști, da? A cunoaște, și de asemenea ne vorbește de intuiție, de înțelepciune și de conștiință, care este un lucru important, da? Să faci ceea ce este drept, să ai acea conștiință că ceea ce faci tu nu trebuie neapărat să afecteze pe alții, dar să-ți asumi cumva. Ce este foarte interesant și ce vă lipsește? Chakra inimii. Acea sursă de iubire, de conexiune, de dragoste. Sunteți într-o perioadă în care nu știu cât de, cel puțin când o să urmăriți această lectură, nu știu cât de tare o să scoateți un te iubesc foarte ușor, sau să simțiți
aceste lucruri, să le spuneți. Da? Lipsește, cel puțin în această lectură lipsesc aceste lucruri. Nu neapărat că ele n-ar exista, ci pur și simplu nu știu dacă vor fi punctul vostru forte, ca să zic așa, în următoarea perioadă. Haideți să vedem și ce mesaj important am din oracolul Regina Lunii. Opa. Și avem încă un număr, 32 sau 5. 32 sau 5, care ne vorbește, avem aici Luna Oului, care vorbește de încredere. Ne vorbește de încredere și de acea idee că în primul și în primul rând trebuie să aveți încredere în voi, așa cum bine am văzut, uite că l-am astupat, o să o pun așa. Faceți-vă un plan, nu mergeți haotic. Un plan de viitor, încercați să nu vă mai judecați, acceptați-vă fix așa cum sunteți, pentru că voi sunteți importanți în felul vostru de a fi și cum sunteți voi, aveți o anumită importanță. Și de asemenea, acest mesaj marchează începutul unui lucru pe care voi vi-l doriți. Ceva va începe în perioada imediat următoare, ceva încet, încet începe să se miște. Și cred că de asta vreau să mă uit, da, unde vi se cere și un pic de flexibilitate, dar lucrurile cumva încep încet, încet să se miște. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi pentru această lectură. Eu vă mulțumesc din suflet pentru prezență, mulțumesc desigur tuturor celor care sunteți aici strong, sunteți trup și suflet alături de acest proiect numit Tarot Flor de Loto, prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor voastre, faptului că vă abonați. Sunteți minunați. Nu am cuvinte să vă mulțumesc. De asemenea, invit pe toți cei care încă nu s-au abonat, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, dacă mai vreți să mai vedeți acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, cum de asemenea toate celelalte sunt gratuite. Aici e vorba decât strict de plăcere și de bunăvoință. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, eu vă doresc o perioadă minunată, o perioadă cât mai liniștită, cât mai plină de lumină, de suflete, în gânduri și de multă energie pozitivă. Așa că până la o nouă lectură, tot binele din lume și să fiți iubiți, dragilor!